Bună ziua, domnilor și domnilor! Alături de noi îl avem pe domnul Petre Marinescu, Nealele, cum îi spun prietenii, fostul instructor cultural artistic al Casei de Cultură Radu Șerban. Cel mai iubit caracalan și om de cultură din municipiul nostru. Un om care a trăit o parte din istoria orașului, un om care a descoperit foarte multe talente și a fost contemporan cu multe nume celebre din orașul nostru. Aici se numără Radu Șerban, Silviu Stănculescu, Virgil Carianopol, Nicolae Paul Mihail și mulți alții. Dar cel mai bine este să lăsăm pe domnia sa să se prezinte în fața dumneavoastră. Bună ziua! Bună ziua! Domnule Marinescu, spuneți-ne despre dumneavoastră. Da, dragă Andy, în câteva cuvinte tu ai spus cam tot ce se putea spune. Da. E adevărat că eu am avut șansa, să-i spun așa, de a fi contemporan cu niște oameni deosebiți, caracaleni, care au dat ceva deosebit culturii române. Așa cum i-ai numit și tu, au fost Virgil Carianopol, Nicolae Paul Mihail, Radu Șerban, Silviu Stănculescu, cu care am fost coleg de liceu și prieten bun, prieten și cu ceilalți am fost. Și pe parcursul activității mele am avut norocul să mă bucur de legăturile mele, de relațiile mele cu ei și mi-amintesc cu drag. Am foarte multe amintiri cu ei, foarte multe amintiri și asta contează foarte mult. Nealele, ne puteți spune vârsta dumneavoastră? Ce vârstă aveți dumneavoastră? Dom'le, luna viitoare, pe 11 noiembrie, adică de azi într-o lună, am înțeles, voi împlini 91 de ani. Mulți înainte, Mulțumesc. Multă sănătate. Mulțumesc. Și tot ceea ce vă doriți să vi se îndeplinească atât dumneavoastră cât și familiei dumneavoastră. Mulțumesc. Tuturor vreți la fel. Domnule Marinescu, cum a început actul cultural la Caracal de când dumneavoastră ați fost în floarea vârstei? Ce ne puteți spune? Păi, act cultural în Caracal, eu știu încă din copilărie, pentru că veneam la teatru, copii de vârsta mea, și până la urmă intram așa cum intram noi, cum intră copiii, se furișează și nu știu mai ce. Și am avut norocul să văd încă din când eram copil, pe scena Teatrului Național, pe Maria Tănase cântând, pe Marele Constantin Tănase, actorul, așa, pe Marele George Vraca, recitând Scrisoarea a treia de Eminescu, cum numai el o făcea, și nu-ți mai spun mulți dirijori, Ionel Budișteanu, Paraschiv Oprea și așa, pe Dorina Drăghici, interpretă deosebită, cu soțul ei Nicu, Stoienescu și mulți alți artiști i-am văzut. Actul la ce te referi, dumneata acum, actul cultural. Eu am început activitatea culturală după ce am terminat armata. După 3 ani de armată, am revenit acasă și în același an, adică în 1955, a luat ființă Casa de Cultură, pe 5 decembrie 1955. Era un început fără nicio bază, fără niciun material, nu avea nimic. Doar că s-a decis ca și la Caracal să se înființeze această instituție de cultură. Eu și alți băieți de vârsta mea, care eram foarte tineri, așa, 23-24 de ani, am găsit că aici este locul unde putem să ne întâlnim și, știind să cântăm la unele instrumente, să facem așa să creați grupuri, o trupă. Da. Exact. Să cântăm. Nu știam nimic, ce să ne propunem, ce să facem, dar pe parcurs toate acestea au prins viață.
avut niște prieteni de generație deosebiți care cântau la diferite instrumente, aveau școli, terminam liceu, erau salariați, unii lucrau în învățământ și am făcut această formație de muzică, în primul rând de muzică de dans. Cântam la ferile de dans. Știți? Păi noi am dat un nume. Eram noi, între noi cântam. Da. Nu se umbla atunci cu... Îți dai seama, erau în anii 50. Nu aveam niciun fel de condiții, nici măcar bec. Cântam la o lampă. Am înțeles. Cu o flacără. Mă să dai seama. Dar încet am crescut în calitate, am început să cânt la serile de dans și așa a început activitatea. Neamișu a pus ochii pe noi și nu ne-a mai dat drumul. Ne stimula acolo ne dădea niște bani cu care mergeam și noi și beam câte o bere sau așa. Foarte bine. Da, așa, domnule. Eu lucram în domeniul meu, eram contabil la o întreprindere, dar pe parcurs s-au ținut de capul meu și neamișul și autoritățile. Autoritățile locale de la acea vreme. Da, e nevoie de dumneata aici, trebuie să vin. Și au fost și niște condiții care m-au determinat, în sfârșit, să mă hotărăsc să vin salariat la Casa de Cultură. Și așa am ajuns. Așa ați ajuns la Casa de Cultură Radu Șerban. Da. Încă nu se numea Radu Șerban, era Casa de Cultură. Casa de Cultură. Casa de Cultură Orășenească Caracal. Așa. Da, domnule. Băieții ăștia, fiind prietenii mei, au rămas în continuare alături de mine și cu ei am început să-mi desfășor activitatea. Am înțeles. Deci dumneavoastră erați îndrumătorul lor. Da. Exact. Da, coordonatorul. Da, exact. Așa, domnule. Și mi-am desfășurat activitatea în continuare, am găsit niște tineri băieți și fete care cântau frumos, i-am adus au venit la Casa de Cultură și așa ne-am organizat și am... Da. În sfârșit prezentam, domnule, spectacole, concerte pe scena teatrului. Și așa au venit foarte mulți care au rămas mulți ani la rând alături de noi. Petruța Dobre, Titu Popescu, Puiu Tomescu, Gică Nichifor, Doru Tabacu și mulți alții, nu mi-am amintesc acum și sunt mulți, ce să mai discutăm, așa. Da. Așa a început activitatea muzicală din punct culturală la Caracal. Da. Am înțeles. Bun. Și mai luam și colaboratori, muzicanți profesioniști cu care mai completam formația. Da, formația. Și ăsta a fost începutul. Nealele, câți ani ai lucrat efectiv la Casa de Cultură? Păi, până la vârsta până în 1990 am fost salariat. În 1990, datorită evenimentelor din decembrie 1989, Revoluția. Și eu, și Neamișu Tăsculescu, și George Băloi, fostul magazionier, administrator, așa, ne-am cerut ieșirea la pensie. A fost atunci un decret care ne dădea dreptul să ne întrunind niște condiții consemnate în decret, adică o vechime și un număr de ani, aveam dreptul să ne pensionăm. Și ne-am pensionat. Dar după aceea am rămas în continuare, așa mi s-a pus condiția. Ca și colaborator. Tovarășul Marian, vă pensionați cu condiția să rămâneți colaborator. Bineînțeles că mi-a convenit lucrul ăsta. Am rămas colaborator până la vârsta de 81 de ani. Până la vârsta de 81 de ani? Da. Păi la 75 de ani eram cu ansamblu prin Portugalia, prin Belgia, prin Olanda. Super. Am făcut deplasări cu Casa de Cultură. Super. Da. Așa că... Ne puteți spune cum a luat ființa această instituție de cultură, domnule Marinescu, Casa de Cultură? Care este istoria Casei de Cultură Radu Șerban din Caracal? Așa cum ți-am spus mai înainte, a luat ființă
Printr-un decret, nu știu de unde s-a dat, că era, domnule, era o perioadă tulbure. Nu erau lucrurile clare, se schimbau foarte multe de pe o zi pe alta. Din punct de vedere politic, să înțeleg. Politic, am înțeles. social, economic. Am înțeles. Ce să spun? Era o perioadă tulbure. Perioadă tulbure. Și se înființau atunci aceste așezăminte culturale, așa se numeau, respectiv la oraș, casele de cultură, la țară, căminele culturale. Și s-a decretat ca și la Caracal să ia ființa această instituție. Condiții, nimic. I s-a dat un sediu. Unde? Unde în prezent judecătoria. Acolo a fost, era tribunalul care s-a desfințat și era devastat. Aveam o cameră unde, cum intrai, în partea dreaptă era un birou, unde, așa cum ți-am spus, cu o lampă cu gaz. Toate acestea se petreceau în ce an? 1955, în decembrie. Am înțeles. Îți dai seama. Deci de la modul ăsta a pornit Casa de Cultură. Și pornind așa, au început să ia ființă, trebuia să ia ființă. Asta era, misiunea era asta, să înființeze formații artistice, să mobilizeze oamenii la activități artistice, culturale, să facă propagandă și așa mai departe. Nu puteai, nici nu știai ce și cum să vorbești, că erau peste tot nesiguranța asta. Da, am înțeles. Da. Și au luat ființă, într-adevăr, niște formații artistice care au ajuns prestigioase. Toate formațiile și soliștii Casei de Cultură, orașului Caracal, în confruntările de gen, veneau acasă, se întorceau cu premii. Am avut un cor care depășea 100 de persoane, îți dai seama, numai corul. Dirijorul, profesorul Vasile Dobru, așa. Apoi, ansamblu artistic Alunelu, a fost înaintea ansamblului Romanați, da. Alunelu fiind numele unui joc romanațean. Așa. Cine era coregraful ansamblului Alunelu? La coregraf? Da. Neamișu Tătulescu, dar a aperat și la coregraf profesioniști. De exemplu, era Baltă de la Craiova, de la ansamblu Nicolae Bălcescu. Veneau colaboratori. Și ei îndrumau formațiile de dansuri buni. Iar eu eram toată ziua ocupat. Ori cântam la dansuri, ori repetam cu soliștii vocali, ori repetam cu ansamblu, ori aveam și cu ansamblu de stradă. Dom'le, activitate în jucărie. Și aveam spectacole, inclusiv, mai ales, sâmbăța și duminica, când erau oamenii liberi. Sâmbăța mai puțin, că se lucra sâmbăța. Atunci se lucra nu știam de weekend, de chestii. Am înțeles. Da, noi lucram. Duminica dădeam spectacole, obligatoriu trebuia să avem spectacol, ori de teatru, ori de muzică, ori și de... Aveți activitate non-stop, să înțeleg. Non-stop. Am înțeles. Așa este. Am înțeles. Și aveam programul de la 9 la 13 și de la 17 la 21, 8 ore. Am înțeles. Da. Domnule Marinescu, ce ne puteți spune despre colectivul de la acea vreme al Casei de Cultură, Radu Șerban? Cum era colectivul? Colectivul Casei de Cultură, colaboratori, angajați, cum erau? Ca oameni, ca... Da, erau foarte, foarte receptivi la cerințele oamenilor. Adică atunci nu erau condiții de... Nu a apărut televiziunea, nu erau telefoane, nu era niciun fel de condiții ca să aibă oamenii unde să se relaxeze. Nu. Și noi trebuia să le creăm aceste... Așa erau indicațiile. Da? Da. Ca oamenii muncii
să-și petreacă timpul liber, liber în mod instructiv și plăcut. cultural educativ, să spunem așa. Exact. Și pentru asta era toată activitatea, tocmai cum îmi interesează. Inclusiv conținutul sau repertoriile, programele erau cu dedicații speciale pentru... Așa erau timpurile. Da, așa erau. Sunt diferențe între oamenii de atunci și cei din zilele noastre. Mă refer la oamenii din cultură aici. Diferențe au fost întotdeauna, că societatea se schimbă, ori progresează, ori mai puțin, mai mult, da. Da. Și sigur că există diferențe. Așa și diferențele sunt create de condițiile de viață, de muncă, de întreaga activitate pe care o trăim de-a lungul vieții. Noi nu aveam atunci condițiile de astăzi, care sunt astăzi. De promovare. Repet, nu au apărut telefoanele, nici telefoane fixe nu aveam toți. Când trebuia să desfășurăm o activitate și se cerea o mobilizare mai rapidă, nu știam cum să alergăm, să anunțăm verbal pe membrii formatilor. Cum să anunț un cor de 100 de persoane care locuiau în diferite cartiere. Neamișul făcea o listă și ne repartiza. Lele, te duci în Țuguiești, Costică, Iepure, te duci în Bold, Tanța Florescu. Tanța a venit mai târziu, că era mai tânără, dar salariații ca să plecam și băteam în portile oamenilor și aduceam la activitate și le spuneam, trebuie să plecăm la un concurs, la Slatina sau oamenii se îmbrăcau, veneau. Da, dom'le, veneau, că erau și ei... După muncă, după... Da, aveau la servici, îi cam trimitea, directorii erau ai vremurilor de atunci și ei cam înțelegeau și ziceau, du-te că uite, am primit notă telefonică să vă dăm drumul. Dădeam câte o notă telefonică de la instituție, aveam telefon și dădeam la directorul instituției, care avea mai mulți salariați, cărora trebuia să le dea drumul să vină la Casa de Cultură. Dom'le, erau niște chestii destul de cu totul altfel, sunt deosebiri mari. Și poate că și asta făcea ca oamenii atunci să aibă un mod de a gândi, de a acționa, de a fi, iar cei de acum cu totul altfel. Exact. Ce ne puteți spune despre teatru de vară și despre primele evenimente care s-au desfășurat în locul acesta? Dom'le, teatrul de vară este pe un loc care mai înainte a fost Viran, un loc, o grădină a cuiva, nu știu cui. Cred că în arhiva primăriei trebuie să existe numele fostului proprietar. Eu nu știam, că eram copil când treceam pe lângă el, când mergeam la școală și veneam înapoi. Și mă uitam peste gard. Erați la școala primară atunci? Da, eram la școala primară. Când știu eu locul. Da. Și pe el creștea într-un an porumb, într-alta ce punea proprietarul acolo, sau altă dată nimic. Așa. Și după ce a luat ființă Casa de Cultură, Mișu Stătculescu a pus ochii pe terenul ăla. Se ducea pe acolo, lua seama. Odată am fost și eu cu el și mi-a zis, Lele, hai să-ți arăt. Vezi aici, vezi tu terenul ăsta, să-i bun de făcut un teatru de vară. Uite, e înclinat, merge așa, acolo să fie scena și aici o să fie spectatori. L-am admirat, am zis, dom'le, are dreptate. N-a stat mult pe gânduri, a intrat la autorități, a bătut la uși, le-a propus lucrul ăsta. Și până la urmă, cine era primar atunci? Poftim? Cine era primar atunci? Mai țineți minte? Fluieraș. Nu. Mi se pare că Guță. Nu mai știu. Am înțeles. Că s-au schimbat. S-au schimbat mult, normal, așa este. Așa, domnule. Și i-au permis. A zis, bine, domnule, acum
îl facem și cu muncă voluntară, dar munca voluntară era la mod atunci, o trebuia să faci, îi mai zicea și patriotică, dai seama. Da, domnule. Și a luat primăria locul la concesionar. Da, l-a luat de la Am proprietar. înțeles. Și i-a dat voie lui Neamișu să facă. Să realizeze Da. teatrul de vară. Nu mai știu cum a procedat Neamișu, dacă el personal sau a luat niște muncitori și da, știu că și noi ați ajutat. am intrat, am început să-l defrișăm, să-l curățim, să-l facă și încet, cu planul, ăsta e plan, după planul Mișu Sătculescu. Așa, și de aceea am mai spus-o eu odată și la aniversarea a 50 de ani de la Festivalul Călușului, am spus în sala teatrului, acest teatru de vară trebuie să se numească Mișu Slătulescu. Și o spun și acum. Așa trebuie să se numească. Pentru că el l-a creat. El l-a creat. Așa. Da, el la început, aleile alea din dreapta, ai văzut că sunt niște porți mari, una în stânga, una în dreapta. Da, exact. Așa, era liber acolo, că zicea Neamișu să se treacă cu camioanele, cu decorul, cu când se dau spectacolare. Și aici au avut loc evenimente deosebite. Festivalul Călușului se ținea aici, spectacolurile Casei de Cultură, Cenacul Flacăra, a venit Adrian Păunescu. A venit și Adrian Păunescu. Da, a venit Adrian Păunescu aici și a prezentat o ediție a Cenacului Flacăra. Așa. Deci, lucruri deosebite. Plus, turnee dădeam și noi spectacole și cu cap de afiș, luam cap de afiș câte un cântăreț, Ion Dolănescu, Maria Ciopanu, Ionela Prodan, știți, dădeam noi ansamblu spectacol și aveam și cap de afiș cu care aduceam oamenii, erau interesați. Oamenii să vadă... Da. Și așa, teatrul de vară a suferit și el niște modificări, numai în partea asta a spectacolului. Partea tribunelor. Da, exact. Tribunelor. Am înțeles. A fost și acoperit odată cu o pânză specială, dar era dificil când ploua, când se strângea apa, mergeam și împingeam ca să se scurgă. În sfârșit. Și acum arată cum arată, dar are nevoie și acum de renovare. De renovare. Și în momentul sunt așa este. Se fac demersuri în ceea ce privește acest teatru de vară de către autoritățile locale și în momentul de față. Da, e un teatru de vară care trebuie apreciat și păstrat, pentru că sunt orașe mari care nu au așa ceva. La Slatina, de exemplu, nu că e oraș mare Slatina, dar vreau să spun că reședință de județ nu au un asemenea, nici asemenea teatru de vară. Da. Am înțeles. Domnule Marinescu, care au fost oamenii care v-au fost mereu aproape în a realiza aceste evenimente culturale deosebite de importante la Caracal, de-a lungul vremii? Dom'le, au fost atât de mulți încât nici nu știu cum să-i știu. Mi-au fost aproape, în primul rând mi-au fost acești artiști amatori, subliniez, amatori. Noi n-am lucrat decât ca amatori, așa, sau, era o deosebire între amatori, teatru de amatori, teatru de profesioniști, ansamblu de amatori, ansamblu de profesioniști și așa mai departe. Și care erau aceste deosebiri? Mai exact? Colaboratorii noștri, de fapt, niște artiști amatori, erau salariați în diferite întreprinderi, instituții, aveau diferite profesii, lucrau în învățământ, în sănătate, în transport, în finanțe, în diferite sectoare de activitate. Și veneau la Casa de Cultură doar din plăcere, din dragoste. De fapt, acest amatorism, care la ora actuală este nu numai ignorat, dar și vorbit cam, nu știu cum, mi se pare nepotrivit, a scos cei mai mari artiști și sportivi și ai țării. Toți au fost amatori la început. După aceea au devenit profesioniști. Am înțeles. Și în ce consta acest
profesionism. Da. Păi și la noi, profesioniștii, și noi am scos profesioniști. Și eu am atâția care știu, eu le-am crescut noi aici și au ajuns să-și câștige existența din cultural, din ceea ce așa este. profesau. Da, deci aceștia mi-au fost aproape, foarte mulți, foarte mulți. Pot să înșir pe toți, că sunt prieteni buni și jos pălăria. Mi se pare că pe unul din ei l-ai văzut, pe Titu Popescu, l-ai văzut când am dat odată un spectacol, acum vreo 12 ani, în 2011, pe scena teatrului și a cântat, a fost și el invitat și a cântat. Da, el mai, doar el mai era în viață din fosta generație. În sfârșit. Nealele, ai fost pentru mulți și ești în continuare ca un tată. Ai descoperit foarte multe talente, ne puteți da câteva nume. Știu că unul dintre acestea este doamna cântecului popular românean, doamna Gheorghița Nicolae. Da. Ce ne puteți spune despre domnia sa, dar și despre alții pe care i-ați cunoscut? Da. Păi să încep cu alții, au mai fost. Adică eu au răspuns. Exact. Cătălin Bărbulescu a devenit salariat la ansamblu Doina Oltului. Margareta Mirică locuia în Bold. Era muncitoare, o fată săracă, a venit, am crescut-o, a cântat, a plecat, a ajuns și ea salariată la Doina Oltului. Un băiat, Cezar, e prin Grecia, cântă cu soția lui la orgă, la românii din Grecia și cântă mult. Și Gheorghița a început și ea, ca orice amator, a venit, terminase liceul pedagogic la Caransebeș și a venit, am mai spus-o și pe scenă, a venit taci cu tatăl ei, l-a adus-o de la Bucii și a venit tatăl cu ea de mână. S-a dus de Neamișu a venit cu ea la mine. Ia vezi, Dele, că uite, nenea de la țară a venit cu fața să facă solistă la noi. Ce zici? A rămas cu mine acolo, am dat probele care se dau atunci când vrei să faci lucrul ăsta cu un copil, dacă are sau nu e dotat sau nu. Domnule, da, m-a impresionat în mod deosebit și am zis, da, domnule, să rămână, să vină la noi. Și am început deci de la nivelul ăsta, când se ridica în picioare, nu vorbea cu mine. Deci, cât a avut de învățat. Și uite, a parcurs un traseu extraordinar. După multe spectacole, concerte, dar și după multe repetiții, pregătiri, înregistrări la radio cu Paraschiv Oprea și cu alți dirijori, cu Grigoraș și alții, a ajuns acum, cum bine știi, la televiziune și desfășoară această activitate de realizare a festivalului, Tezaurul Valorosului, Tezaur folcloric al televiziunii române. Da, și ea recunoaște, că spune de multe ori că Nealele este cel care m-a... Da, dom'le. Nealele este cel care m-a descoperit. Care m-a luat de mânuță și... Da, să știi că pentru mine asta nu constituie niște, cum să spun eu, averi, niște lucruri de pus. Ceva normale, mi se pare. Da, firești. Mi se par cele mai frumoase rezultate pe care le-am obținut eu din activitatea mea pe care mi-am desfășurat-o numai și numai din plăcere. Și cu mult, mult drag. Da. Am înțeles. Ați fost contemporan cu Virgil Carianopol, Radu Șerban și Nicolae Paul Mihail. Ce ne puteți spune despre cei trei mari caracaleni? Într-adevăr, oameni mari, care au dat culturii române foarte mult. Da. Extraordinar. Am fost apropiat, foarte bun prieten cu ei.
Ce ne puteți spune despre Virgil Carianopol? Virgil Carianopol, un caracalean care iubea orașul și concetățenii extraordinar de mult. Îmi spunea, ne povestea când trecea cu trenul prin gară, se trecea la geam, se ridica în picioare ca un omagiu adus părinților lui care sunt înmormântați aici. Îmi amintesc că pe strada Antonius Caracala se află casa lui în care s-a născut, a crescut, a învățat carte și la intrare acolo pe zidul, la intrare e pus o placă pe care e scris, e consemnat acolo. În această casă s-a născut poetul Virgil Carianopol. Am fost de față la fixarea când s-a fixat. Eu cu Mitică Botar, cu Mișu Dălculescu și alți caracaleni. Așa. Apoi să spun ce mult mai iubim, pentru că odată când la a 70 aniversare, când am 70 de ani, l-am aniversat aici, pe scena teatrului. A ținut să fie sărbătorit de la Caracal. Și Neamișu a venit la mine. Hai să spun această amintire, de care eu mă gândesc cu drag la ea. Exact. Așa. Vine Neamișu, Lele, ce facem noi pentru Virgil Carianopol? Că așa făcea Neamișu. Când era ceva mai, mă întreba pe mine și trebuia să mă gândesc eu ce trebuie făcut. Ce să fac? Uite, nu știu, să mă gândesc. Și ce am făcut? Eu m-am dus, am luat acasă cărțile, le-am pe toate. Virgil Carianopol și am răsfoit poeziile și am găsit o poezie potrivită să-i fac o melodie și să cânt cu crăițele de ziua poetului pe scenă. Bun. Am găsit o poezie, se numește Cântec de fată. Hai să-ți recit, că... Da, spuneți. Chiar mi-ar face plăcere. Am selectat eu 3 strofe potrivite pentru asta. Cântec de fată. Cine nu știe ce-i dorul, îi dau eu, am culciorul, că la mine dor are în inimă izvor. Vino neică de măia, și cum, când vei putea? Și mă duc mereu, până la sfârșitul meu. Merg cu tine dacă vrei, chiar în moarte de măi. Și din moarte, ține minte, mai înainte. Nu știu, mi se pare o filozofie extraordinară. Da, vă văd că lăcrimați de emoții. I-am făcut o melodie, am învățat-o cu crăițele și ele s-au îndrăgostit de melodie. Și în ziua când Virgil Carianopol era sărbătorit, înconjurat de mulți scriitori, membri ai Uniunii Scriitori, veniți de la București, de aici, așa, crăițele au venit, l-au înconjurat și i-au cântat cântecul ăsta. Poetul, când a auzit, s-a ridicat în picioare, n-a mai putut vorbi, s-a blocat și nu mai putea spune decât ce mi-ați făcut? Ce mi-ați făcut? Și curgeau lacrimile. Exact. E un moment pe care nu-l uiți. Corect, așa este. Despre Radu Șerban, ce ne puteți spune în ele? Păi, Radu Șerban, pe Radu Șerban îl știu de când era elev de liceu. Parcă-l văd, era slăbuț, avea o șapcă de liceu și uniformă, bineînțeles. Așa atunci erau alte timpuri cu uniformă și... Da. Ținuta era respectată și recunoscută. Da. Când vedeai un elev pe stradă îmbrăcat într-o anumită, o știai la ce școală e și aproape că scoteai pălăria și el respectuos. Mă rog. Într-una din zile am dat cu școala noastră. Eu eram școlar la casa, la școala numărul 1. Și printre învățători era și tatăl compozitorului, Vâlcu Șerban, tatăl lui Radu Șerban. Da. Și pregăteam un spectacol al școlii pe care trebuia să-l prezentăm pe scena teatrului. Era de sfârșit de an școlar.
Așa, și dirijorul corului, format din clasele a 3-a și a 4-a, era Vâlcu Șerban, care cânta și la vioară, deci era învățător. Așa, și ultima repetiție trebuia să o facem pe scena teatrului. Am intrat, am mers în colonați până la teatru, mi s-a deschis ușa, am intrat. Era prima dată când intram și eu în teatru, atunci când eram în clasa a 3-a de școală primară. Am înțeles. Așa, da. Am rămas impresionat, știu și decor, o pădure cu un luminiști, frumos, ce mai... Parcă visam. Și, în sfârșit, ne așezăm pe scenă și vine Vâlcu Șerban cu vioara, ne dă tonul, cântăm și ne face semn să pornim. Am început să cântăm și după câteva versuri, noi nu mai priveam la dirijor, ne uitam undeva sus la balcon. El a văzut dirijorul. Noi nu mai cântam cum trebuie. Corect. Ne oprește și unde vă uitați? Acolo sus. Când se întoarce și el se uită și îl vede pe fiul lui acolo, pe Radu Șerban, urcat la... Ce cauți acolo? Vreau să aud cum sună corul. Dă-te jos de acolo imediat. Iată că încă din anii aceia... Avea ureche muzicală. Da, era atras de acest fenomen. Sigur că da. Deci, muzical. Așa e. Asta era una. Dar nu mai spun de câte ori. După ce a plecat din Caracal, de câte ori venea la Caracal și venea des. Așa. Venea la Casa de Cultură, că era prieten cu Mișu Tlăsculescu. Erau de aceeași vârstă. Erau născuți în 1927. Amândoi, da. Mișu Tlăsculescu în octombrie și Radu Șerban în decembrie, pe 1 decembrie. Și venea la Casa de Cultură și stăteam de vorbă, ne mai spunea ce vrea să compună, la ce filme a mai făcut muzică, ne povestea lucruri deosebite din viața lui. Pe urmă vorbea despre profesorii lui. Am o înregistrare acasă pe o casetă audio de la radio în care o reporteriță, așa, vorbea despre Radu Șerban și printre altele, în acest interviu, Radu Șerban vorbește despre Caracal. Domnule, e, cum să spun eu, impresionant. Vorbește frumos despre oraș, despre profesorii lui, despre școală, despre parc. Avea amintiri frumoase. Despre lucrurile copilăriei. Da, ținea foarte mult la orașul meu. Are și cântecul cu orașul meu natal, pe care nu l-am auzit până acum la festivalul radio. Eu l-am înregistrat, am găsit înregistrarea la radio. Da. Deci i-a închinat un cântec orașului. Da, chiar vorbește despre oraș, îl descrie cu chioșcul, cu fanfara, cu tinerii pe bănci, cu, nu știu, textul și tot. Înțeles. Deci, da. Despre Nicolae Paul Mihail. Și Nicolae Paul. Este o enciclopedie acest om. Dom'le, ne puteți spune? Omul ăsta de câte ori venea în Caracal și dădeau și ne întâlneam, era pentru noi o sărbătoare. M-a apreciat foarte mult. Odată mi-a trimis un praf de partituri cu romanțe și cântece vechi, special. Zice, lege, când fiu la Caracal să mi le cânt și mie să mai încăm așa. Dar nu-ți mai spun că am când împlinea, în anul în care trebuia să împlinească 90 de ani, trebuia să vină la Caracal și mi zic că Boțar să-l aștepte cu un birjar la gară, să-l ia cu trăsura ca pe vremuri. Ca pe vremuri atunci. N-am mai apucat să vină, că am murit. Dar, înainte de asta, mi-a lăsat o înregistrare la George Nicola, mi-a dat George Nicola, nu mai are nimeni, eu am așa ceva. Deci o aveți acasă, dacă o auzi, înregistrarea. El are o serie de cântece pe versuri de el și de altcineva, de, nu știu eu, de Vasile Dumitrescu, și m-a rugat să îi le trec pe cai, să îi le scriu. Le-am scris, am caietul și acum, am și CD-ul cu el înregistrat și au rămas la mine, că dacă el a murit, n-am mai avut
Nu știu ce să mai fac. Le-am păstrat, le păstrez. Nu știu ce să fac, da. Dar Poate vă gândiți să le lăsați să le las, într-un muzeu undeva pentru orașul ori la Casa de Cultură, ori la muzeu, ori la bibliotecă. La bibliotecă, exact. Da. Nealele, o istorie aparte o are și Teatrul Național din Caracal. Ce ne poți spune despre această clădire cu o arhitectură aparte din municipiul nostru? Teatrul ăsta, cred că am mai spus eu așa între prieteni, ar avea loc în oricare mare oraș din lume. Atâta este de potrivit din punct de vedere al arhitecturii, al frumuseții, al condițiilor în care se desfășoară activitățile în teatrul acesta. Toți actorii care vin aici, ai văzut că rămân plăcut impresionați și nu le vine să creadă că la Caracal există așa ceva. Asemenea clădire pozantă din toate punctele de vedere. Eu îl știu de când sunt. Așa. Că e mai bătrân decât mine teatru. Când mergeam la școală, treceam pe lângă el și urcam la școală. Așa. Când veneam de la școală, treceam tot pe lângă teatru. Așa. A fost mereu renovat, dar știi că a și ars, a luat foc, a stat ars. Dar după aceea, iată, a fost reconstruit și la ora actuală putem să fim mulțumiți, chiar mândri că îl avem și că putem să ne desfășurăm acolo activitățile de înaltă ținută. Așa, eu am văzut pe scena acestui teatru, așa cum ți-am mai spus, pe mari monștri culturii, artei române. I-am văzut aici, aproape pe toți. Nu mi-a scăpat, pentru că în teatru am trăit cea mai mare parte din viața mea. Aici făceam repetițiile cu Nea Mișu, și la dansuri, și la ansamblu folclorii, și cu soliștii vocali, prezentam și spectacole și mi-am trăit, repet, cea mai bună parte din viața aici, în teatrul ăsta. Ne poți spune ce mari actori sau artiști au călcat scena Teatrului Național? Păi, așa cum ți-am spus, Maria Tănase, Constantin Tănase, George Vraca, Radu Beligan venea aici ca la el acasă, știți cum e. Florin Piersic. Pe Florin Piersic l-am văzut odată. A venit la un spectacol în Caracal, și colaborator. L-am acompaniat eu. Și pe el cânta vocea și eu l-am acompaniat. După aceea mi-a cerut acordeonul, i-a mărit curelele că el era. Am înțeles, el era mai... Da. Și a venit și am acompaniat pe el și pe frumoasa lui soție, Ana Seleș. I-am acompaniat. Am acompaniat aici și pe Ștefan Bănică senior. Da, am cântat cu el aici pe scena asta și pe Radu Zaharescu și pe Anca Gemolu, ca să spun numai așa, câteva nume din care mi-aduc eu aminte. Dar i-am văzut aici, domnule, pe toți mari artiști au venit și așa cum vroiam să spun, Florin Piersic s-a oprit în timpul programului, zice, dați-mi voie să fac o pauză. Aveți așa ceva la Caracal? Florin Piersic, că astea sunt vorbele lui. Am înțeles. Iată cine și-a exprimat admirația față de Teatrul Național. Un titan al culturii românești. Da. Omul care a văzut teatrele din toată lumea, vorba. Corect. Așa, aveți așa ceva la Caracal? Da. Asta. Da. Astea sunt lucruri care nu se știu, dar trebuie să știute prin prisma dumneavoastră, aflăm și noi lucruri noi. Da, așa este. Nealele, există vreo diferență între actorii de pe vremea dumneavoastră și cei de acum?
Păi, Andy, sigur că dacă n-ar exista, n-ar mai fi așa o emulație și calitativă și de altă natură, ar fi ceva static. Sigur, trebuie să existe. Cultura a evoluat din punctul ăsta de vedere al artiștilor, al actorilor, sau involuat, din păcate? Da, dar din totdeauna au fost oamenii se împart în, adică fiecare mai multe categorii. Fiecare are preferințele lui. Unii preferă ce mai de mult, mai vechi. De exemplu, despre romanțe nu se mai face atâta caz, dar romanța pentru unii înseamnă o viață. Festivalul de romanțe de la Crizantema de Aur, de la Târgoviște, este extraordinar. Eu am văzut, am citit, am ascultat acum multe despre acest festival. Merită ca să dau numai un exemplu. Așa și în teatru. Vezi, piesele clasicilor înseamnă una, ele oglindeau viața de atunci. Piesele actuale sunt de altă natură și regia în care se prezintă, organizează. Da, se prezintă, dar și actorii și toată lumea e altfel, se îmbracă altfel, se mișcă altfel, e cu totul altceva. Eu nu pot să spun eu cum e mai bine, fiecare cu preferința lui. Nu este așa? Da. Aveți perfectă dreptate. Ați fost fondatorul grupului folcloric de muzică populară Crăițele. Ne puteți spune cum a început istoria acestui grup de la înființare și până la sfârșitul activității sale? La ce te referi? La grupul folcloric Crăițele. Cum a luat ființă? Nu, la activitatea... La activitatea grupului, exact. Dom'le, asta a fost formația, cred că pot să spun, cea mai... Au mai fost și altele valoroase, dar care a rezistat cel mai mult în timp, da. Îți dai seama, din 1962 și până în 1989, fără întrerupere. Formația asta a luat ființă prin, tot așa, apăreau formații de tot felul în anii ăia, printre care și aceste grupuri vocale. Noi, Mișu a luat și el, da, a fost o idee să facem unul feminin, că erau și masculini, sigur, da, și de băieți, dar bărbătești, adică și mixte, dar noi am zis să ne limităm pentru că vocile feminine sunt mai muzicale, mai sensibile, mai receptive, exact. Așa. Și mai prezentabile, bineînțeles. Am înțeles. Bun. Și am făcut noi așa o notă cam cu cine ar trebui să... Și am pus ochii pe una, păi uite, mai e și cu tare. Eu, de cine mi-aminteam eu, că eu le știam cel mai bine. Și a apărut această formație. La început era instructor la acest grup vocal, bine, și eu, dar era doamna Tatiana Tănăsescu, a fost profesoara mea de pian, cea care mi-a pus mie mâinile pe clape. Așa. Și înaintea interviului nostru ați dat câteva clape la pian și am văzut că sunteți expert. Așa. Și le-am chemat, le-am explicat despre ce e vorba, fetele au înțeles, unele mai cântau și erau soliste vocale. Dom'le, ce să impunem noi, ce să includem în repertoriu ca să prindă? Exact. Nu mergea orice aici, piesele pentru grup și prelucrate la trei voci egale, așa se numesc, așa,
sunt, nu merge orice. Și a apărut atunci cântecul aulit al Mariei Lățărețu, dacă știi, cântec aulit. L-a prelucrat doamna Tatiana la 3 voci și l-am învățat. Ei bine, cu cântecul ăsta am făcut ravagii, ce să mai zic. Fetele cântau, auleau și a fost un succes garantat. Pe lângă el au început și alte cântece. După aceea, doamna Tatiana, săraca, a mai prelucrat niște cântece Măriți și Mărioare și aveam și eu un colaborator, printre colaboratorii, Doru Voinescu, absolvent al Conservatorului Ciprian Porumbescu din București, care mi-a zis, bălele, știe muzică, îmi spunea de doamna Tatiana. Da, când vedea cum scrie. Da, domnule. Și pe parcurs am preluat eu formația și am dus-o până în 1900 cu tot felul de cântece, unele din repertoriile marilor compozitori. George Danca, Sârban Călută, ce cântece. Dan Buciu, colegul Dan Voinescu de la Conservator, avea o funcție în Uniunea Compozitorilor și scriau special pentru Crăițele. Așa. George Zăriețeanu. Domnule, cântecele pentru Crăițe erau așa de plăcute, așa de interesante, încât lumea nu se sătura niciodată. Odată pe scenă la Slatina, la un festival, la un concurs de seria, a venit rândul Crăiților să intre și au început să cânte și s-a oprit curentul, s-a stins lumina la sala de Casei de Cultură a Sindicatelor din Slatina. Acum, solistele fiind pe scenă, ca să nu se impacienteze lumea sau, nu știu, să nu se facă ce. Și au continuat programul. Au cântat așa și apoi au cântat în continuare până când a venit curentul. Și lumea a stat și le-a ascultat. Deci, iată ce repertoriu aveau, își puteau permite să prezinte un spectacol întreg. Ei bine, cu ele am obținut multe premii, toate premiile care se pot. Până și pe țară luam la festivalul care era atunci la modă, în țară România, era. Așa, am luat premiul întâi la Târgu Mureș, cu Crăițele. Nu se mai vorbește despre lucrurile astea, păcat. E păcat că ăștia au făcut istorie culturală a orașului, au dus faima orașului în toată, când, păi vin Crăițele. Se știa, așa se vorbea. Vin Crăițele, da, erau și frumoase, și îmbrăcate frumos, și prezentabile, și cântau frumos.